SPF-urile acelea pe care eu le consider mai mult o glumă, care pornesc de la SPF, nu știu, 5, 7 și merg până la SPF 23, 27. Vorbim despre o protecție mică de tot, ca să nu zic degeaba. De obicei, aceste produse protejează doar împotriva UVB, nu și UVA, deci nu sunt broad spectrum. Sunt folosite mai des în produsele de machiaj, motiv pentru care aș vrea să trag un semnal de alarmă și să vă spun să nu vă bazați pe produsele de make-up să vă protejeze pielea de soare sau să facă ce fac produsele de skincare, niciodată. Produsele de make-up sunt exclusiv pentru make-up, nu vor fi protecție solară. Produsele de protecție solară pot fi, în unele cazuri, tinted, adică cu pigment și să imite fondurile de ten, mai degrabă așa decât invers. Mai degrabă apelați la un produs cu protecție solară care să aibă și un pic de pigment, dacă vreți un pic mai multă acoperire, decât la un fond de ten care vă promite un SPF 25 și pentru care, ca să obții acel SPF 25, ar trebui să pui, cred că, un păhărel de shot de fond de ten, ceea ce este imposibil, mă rog, dacă vrei să ai un aspect totuși natural al tenului.